Bună! V-am întrebat pe unele dintre voi dacă vreți vreun tutorial anume pe care eu să vi-l explic și voi să-l realizați acasă. Și majoritatea dintre voi mi-ați răspuns că vreți lucruri cât mai simple. Așa că azi o să facem pentru Sfântul Valentin o inimioară foarte ușor de făcut. Pentru a realiza pernuța vă trebuie șablonul cu inimioara și eu am făcut aici câteva litere cu care voi forma o frază, pistolul de lipit, batoane de silicon, 2 culori de fetru, foarfecă și vatelină. Uitați aici, puteți scrie orice frază vreți și să o lipiți pe orice parte. Sper că v-a plăcut și ne vedem la următorul video. La revedere!